Rezolvarea cubului Rubik, noțiuni introductive. Aici am un cub standard, 3 ori 3 ori 3. Este un cub relativ ieftin, de fabricație chinezească, o să mă cam lupt cu el la anumite rotiri, s-ar putea chiar să scârție. Are 6 fețe, de exemplu, voi numi fața verde față U, fața de deasupra, fața D este fața albastră, fața L cea portocalie, fața R cea roșie, fața F și fața B. În decursul rezolvării s-ar putea să aleg alți indici pentru alte culori, de exemplu, fața albastră poate fi față U, fața verde poate fi fața D, fața portocalie poate fi fața R și așa mai departe. Dacă, de exemplu, las în configurația asta, rotirile care se pot face sunt: acesta este un R, de exemplu, este o rotire în sensul rațional-deceasornic a feței din partea dreaptă. Acesta este un U', de exemplu. Acesta este un L pătrat, o rotire de 2 ori, nu contează sensul, pentru fața din stânga. Acesta este un D pătrat, iar un D pătrat reașează cubul. Pentru fața B, acesta este B', de exemplu. Acesta este B. Acesta este un B pătrat. Execut. Încă un B pătrat. Denumirile colțurilor, de exemplu, acesta este UFL, Upper Front Left. Acesta este DRB. Sunt cele mai uzuale colțuri care vom lucra. Acesta este FR. Este muchea din poziția față dreapta. Aceasta este BL, de exemplu, Back Left. Acesta este colțul BDL, de exemplu. Muchie vom numi aceste piese care se află între colțuri și piesa ce dă culoare unei fețe este piesa din centru. Aceasta este fața albastră datorită acestei piese din centru. Piesele din centru nu schimbă poziția una față de cealaltă în timpul rotirii cubului. Ce ar mai fi de spus? Probabil cu asta am încheiat și putem trece la rezolvarea cubului.